Dacă ai trăit într-un canal în viața ta, cu siguranță nu ai auzit de Windows Vista, cel mai apocaliptic sistem de operare din lume, poate mai rău ca Windows Millennium, care era lansat în anul 2000. Dar în acest episod vom răspunde la următoarea întrebare: a fost Windows Vista atât de rău și de ce? Pentru a răspunde această întrebare trebuie să ne întoarcem în timp, în anul 2001, când se lansează Windows XP, care era mult mai stabil ca Windows Millennium, atât la partea de design, tema luna și wallpaper-ul Bliss, fotografiat de Charles Orier și cumpărat de Microsoft cu o sumă cu 6 zerouri și confidențială, ce nostalgie pură, și la partea de drivere era bestial. A fost așa de bun că când a fost scos suportul de Windows 98 Millennium, culmea erau PC-uri slabe și în 2006, când era gata suportul cu Windows 98. Așa că Microsoft a lansat Windows Fundamentals for Legacy PC sau Windows FLP, care era mai ușoară, consuma mai puține resurse și era optimizată pentru PC-urile slabe cu Windows 98. Dar după doar câteva luni a apărut Windows Vista, care era instabil încă de la începuturile sale, de când era Longhorn. Până în 2003, Microsoft vrea să lanseze o versiune de Windows care va succeda XP-ul și va fi mult mai revoluționar și mai modern, cu mult peste XP. Nu era ca în concept, era mai mult fără animații, mai mult XP cu temă. De exemplu, primul build Milestone 1 era de ziceai la prima vedere că e un XP cu temă, oricum suferind modificări foarte mici și cu un wallpaper deasupra. Dar după, în build-ul 3683 Milestone 3, deja vedem noua temă cu Inverul ca în XP, atenție, cu un nou Explorer, îți arăta ora când porneai să oprești sistemul, ceea ce era inovator în acea vreme și nu exista, bineînțeles, în Windows Vista, deși trebuia, era foarte fain update-ul ăla. Poți vedea cât spațiu mai ai pe disc și progresul acestea, ceea ce era de mare ajutor și îl avem și în ziua de astăzi. În build 4002 arată mult cu conceptul, pentru că ăștia au vrut să îl lanseze, nici măcar nu avea aero. Stai, ce? Transparența nu era... ok, să revenim. Ce drept, Windows Longhorn a devenit instabil și nu-l puteau lansa în 2003, fiindcă era instabil din cauza că Windows avea revoluționare, multă revoluționare, funcții noi care doar visai să fie pe acele vremuri, dar din păcate, și asta chiar zic, din păcate, foarte instabile. De aceea Microsoft decide în 2004 să dezvolte Longhorn de la zero și să introducă doar funcțiile suficient de bine testate și să îmbunătățească codul de Longhorn. Primul build resetat și creat de la zero este build-ul 4074, care avea în final aero, dura secole să-l activeze, trebuia trucuri, comenzi și metode ocolitoare pentru a activa tema, ca să funcționeze corect, bug-uri mergea, vă zic de pe acum, iconițe ca în Vista și așa mai departe. În plus, driverele de Longhorn nu mai erau, deci, lapa, ce să zic. Și în plus era instabil și atunci cu glitch-uri și nebunii. Iar primul build care arăta ca Vista, arăta ca Vista Beta, să zic eu așa, era build-ul 5112. Aero-ul era exact ca în Vista RTM, dar de exemplu Explorer-ul, poate și control panel-ul, taskbar-ul era diferit, ok, dar cu stil nou la iconițe, stilul pe care l-am văzut și în release-ul final din Windows Vista. Dacă vine să credeți, puteți să căutați pe net. Acum vă arăt câteva screenshot-uri să vă dovedesc. Na, cam Vista. La fel era și build-ul 5219, după Vista, beta-ul său arăta ca un RTM, cu wallpaper-ul schimbat și cu foarte mici diferențe notabile. Bine, mai erau vreo 2-3 build-uri, beta 1, beta 2 și beta 3, dar după au lansat oficial și la manufacturing. Știți voi că în 2006, în 30 noiembrie 2006 și în 30 decembrie sau ianuarie, mai știu exact, l-au lansat oficial, adică în 2007, la începutul anului 2007. Dar totuși în Longhorn kernelul era de la început 6.0, iar în Longhorn
ecranul albastru, să știți că nu era albastru ca în Windows Vista RTM, ci roșu, ca în Windows 98 Beta, nume de cod Memphis. Mai buguit, mult mai instabil și mult mai prost decât Vista, măcar Vista cât de cât funcționa. Pentru că oamenii toți stăteau pe XP și nu pe Vista, din cauza că erau probleme cu driverele. Acum aveți toate problemele. Nu exista pe acele vremuri, mai ales pe acele sisteme, drivere, care să nu îți dea BSOD sau măcar o eroare. Și au mai scos și Direct Sound din DirectX, astfel driverele de sunet nu mai funcționau. În plus, driverele de XP nu mai erau compatibile din cauza securității exagerate ale sistemului. Era foarte sigur, ceea ce era bine, dar, de exemplu, pentru că companiile OEM care făceau PC-uri și laptopuri puneau numai XP, Microsoft a decis cu forța, dar cu forța, să pună Vista Ready ca sticker pe PC-uri și laptopuri care nu puteau rula în bune condiții OS-ul, doar de dragul că oamenii să facă pe la Vista, bineînțeles, oferind update-uri pe care oamenii nu vreau să le aibă actualizate și erori, știți voi, blue screen-uri și nebuni. Ultimul lucru rău la Vista erau Games for Windows Live, care nici măcar nu avea suport pentru mouse. Sau ce, dar cum poți să joci fără mouse? Doar cu tastatura puteai juca, deci practic zici că era MS-DOS. Trebuia să plătești un abonament lunar ca să poți să joci multiplayer și să faci achievement-uri. Și trebuia să instalezi neapărat în partiția 10 și să ai microfonul pornit fără să-l poți dezactiva, doar pentru că Microsoft spunea că asta face orice gamer care se respectă. Serios, Microsoft? Dar eu mă respect ca și gamer și respect toată lumea, dar ne ocupăm partiția unde avem noi sistemul de operare și ne facem sistemul de operare mai încet doar pentru că ne obligi să-l instalăm pe partiția C. În prezent, bineînțeles că și-au asumat greșelile, dar și astăzi Games for Windows Live este foarte, foarte ironic și afectează foarte multe jocuri. Windows 7 a fost lansat în 2009 ca să rezolve problemele din Vista, aducând mai multă transparență pe ferestre, un buton de start mai ok, securitate mai bună, mai ok la partea de drivere și o performanță cu mult mai bună peste Vista. Windows 7 era atât de bun încât doar în 2018 a scăzut, dar a rămas blocat la 20%, ceea ce înseamnă că este foarte bun și astăzi. Chiar după ce a ieșit din suport în 2020 era instalat pe 200 de milioane de calculatoare, ceea ce era, cum să zic, e foarte, foarte interesant. Mai ales că Windows 7 deja de un an nu mai este suportat, aproape 2. În timp ce Windows 10 era instalat pe aproape 1 miliard de PC-uri din întreaga lume, adică vreo 80%. Aproximativ. Windows Vista a murit mai rapid ca XP, în plus din cauza kernelului NT sau NT, mai pe românește, cum vreți voi să-i spuneți, prost gândit. Suportul de programe a dispărut încă din Windows 7, încă din ziua în care n-a avut suport, ceea ce Windows Vista nu, Windows XP acceptă, n-a mai... Chiar dacă s-a oprit în 2014 suportul, de-abia în 2019 nu puteai să instalezi nimic pentru că și-a pierdut suportul post-ready 2009 și da, era nasol. Cam asta a fost, sper că v-a plăcut. Dacă încă mai folosiți Vista sau 7, scrieți în comentarii. Până data viitoare vă spun la revedere. Wow!